Ok, deci salutare, numești bine v-am găsit la un nou episod de mod showcase. Acest mod schimbă mai mult animațiile din Minecraft, cum ar fi fugitul, alergatul, săritul. Ok. Iar eu aici am pregătit o mapă. Cum vedeți, mapa este aici, noi să ne luăm pe reguli, ne vom da game mode 0. Ok. Și nu avem nimic. Haideți să vedem prima misiune din această mapă la major. Prezintă mișcările cu F5. Ok. Mișcările. Ok, deci să vedem. Săritul este schimbat, cum vedeți. Are un fel de mob band se numește modul. Săritul este schimbat și alergatul. Vedeți, arată destul de bine, e mai animat, să zic eu așa. Vedeți, la mine este sunt niște bug-uri de la skin. Ok. Și până și fly-ul l-au schimbat. Fly-ul pe creativ. Vă voi arăta. Ok. Acum, să mergem mai departe. Apropo, și datul și lovitul l-au schimbat, cum vedeți, parcă ar fi la box. Doamne, ce băguit la mine. Ok, acum următoarea. Cu F5 minează-ți calea. Turn of diamond. Haideți să... cu F5 a spus. Scuzați. Cu F5. Ok. Cum vedeți, au schimbat destul de interesantă acum animația. Ok. Haideți să jucăm doar cu F5. Cum vedeți, și urcatul pe scară e diferit. Uitați. Cum vedeți, a pus un picior, celălalt îl lasă jos. Iar acum când nu mă ridic, el urcă. Ok. Haideți să vedem următoarea. Sar la luptă cu F5. Ok, dacă zici tu. Ok, cum vedeți, îi schimba și cum deschide poarta. Cum vedeți, și în inventar se vede. Ok, haideți să lăsăm aici. Haideți să vedem. Aici sunt arme pentru luptă. S-a cam băguit skin-ul. Așa. Ok. Da, se băguiește când apăs F5. Iar aici avem niște monștri care și ei au animația schimbată. Stai acum. Cum vedeți, armura pe noi este schimbată. Armura cum arată pe noi. Cum vedeți, arată destul de șmecher pentru mine, spun eu. Și ok, haideți să aranjez un pic asta inventarul. Acum, haideți să vedem primii monștri. În primul rând, trebuie să ne dăm pe easy și să vedem. Ia să vedem creeper. Cum vedeți, creeperul este aplecat, să zic așa. Ok, l-am omorât. Cum vedeți, până și animația este schimbată. Stați un pic să dau un time set 3. Acum următorul este zombie. Cum vedeți, zombiul când arde are un fel de... ridică mâinile de parcă ar fi speriat. Hai să mai vedem o dată. Cum vedeți, el stă plecat. La ascultă. Așa. Următorul este zombie pigman. După cum vedeți, el la fel ca zombiul stă plecat.
Dacă vine pe mine cu sabia, uitați doar ce epic stă și începe să mă lovește. Hai, eu îl bat. Ok. Haideți să mai vedem o dată. Cum vedeți? Ia să vedem cum îmi iau damage. Oh, mă bat! Cum vedeți, animația de la sabie este schimbată. Cum dă cu sabia. Ok. Acum stai să-mi dau niște stick. Niște care. Și următorul este păianjen. Cum vedeți, păianjenul arată super bine. Deci mie îmi place foarte tare. Arată incredibil. Cum vedeți, picioarele sunt îndoite. E destul de epic. Iar acum să vedem cum sare. Să vedem că trebuie să văd cum sare. Vedeți, tot epic este când sare. Este destul de bun pentru o mapă când te faci de survival. Este. Stai să-i dau. Wow! Ce bine arată! Ok. Așa. Acum, să vă arăt cum construiește. Cum pune blocuri. Ia să vedem. Vedeți, arată destul de bine. Și e destul de epic. Modul mie mi se pare destul de epic, chiar e super interesant. Wow, ce bără! E că am băguit la tras cu arcul, dar nu cred că este prea... Cred că o să se rezolve în următoarele versiuni. Ok. Acum, ce vreau să vorbesc despre voi? Am pregătit o mapă cu o mapă de survival. Aș vrea să-mi spuneți dacă ați vrea să o încep. Nu o să prea postez zilele astea, îmi pare rău pentru inactivitate, pentru că, știți, vin tezele și e cam greu. Ok. Îmi pare rău pentru că uneori mă mai blochez și nu spun nimic, dar mă gândesc. Ok. Atât a fost și pentru episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Mulțumesc pentru atenția acordată. La revedere!